luat-o, la a doua, a treia zi de când am luat-o. Vezi cum se dădea la dracul ăsta. Era pus curta lui. Păi nu mă, că am văzut filmuri cu asta mică, cu ăsta și cu Hector. Lasă-mă pe Hector, că pe Hector l-am luat la o lună în urmă, știi? Doar când mă luasem pe ea, mă, era mică. Era cum era Hector când l-am luat. Nici ea nu era mare. Dar a fost drăcoasă de mică să-mi bag picioare. O aveam pe Lesia aia roșie, care a murit astă toamnă. Ea aia bătrână, avea vreo 16 ani, săracă. Când l-am adus pe ursul, Lesia aia toți câinii care îi aduceam fratelui în primire la Tăvăleală. Când s-a luat și de ursul când l-am adus, ăsta n-a băgat-o în seamă, dar nici nu s-a speriat. Când toți câinii fugeau, se duceau dracu, începeau să-i chelălăi, lua aia. Și era mică, eu, că era pufei de om ăsta. Dar pe Dora, când am adus-o, Dora a sărit la asta să încăire cu ea. Ursul n-a băgat-o în seamă. La asta, dracu s-a luat la încăierat cu ea, frate, și la o lună jumate când am luat-o eu. Ce ai, mă, acolo? Și atent cât de drac a intrat zăpadă și s-a întărit între degete, știi? Acum a sus spadă și nu poate. Ia uite și asta, frate. Ce, mă, ești porc de râme așa? Bă, frate, când am venit la servici, am găsit purceaua aia, cu ea cu 6 porci, desfăcuse ușa la perete, era pe afară. Și făcute numai porci. Porcii tremurau. Nu, desfăcuse ușa la cocină, era pe un țarc. Lui aia alaltă i-am dat drumul pe afară. Am lăsat-o, vreo 5 minute, s-a plimbat. Dar porcii n-au ieșit afară. Nici de la aia altă nu ies porcii afară. Stau în ușă. Iute-le, vezi?